târziu un mijloc de transport, atât în comun, un mijloc de transport în comun sau un automobil, cum ar fi o mașină. La baza transporturilor moderne este roata. La început, oamenii foloseau roata pentru, ca obiect artizanal sau pentru roata olarului, de exemplu. După aceea, mai târziu, au folosit-o pentru transporturi. Așa, cu timpul a evoluat și am început să folosim roata la primele mașini.